V-am găsit la un nou episod pe acest canal. De data asta să ne jucăm Clash Royale. Am mai făcut și eu ceva pe aici, la Arena 2. Hai să începem un match. Sunt afară și cred că se aude cum bate vântul. Punem un scarm aici, că a dat prea mult și punem aici. Nu așteptăm. Punem așa, cu asta aici, așa. Baby Dragon și pe ăla, așa. Am făcut, am de sus Baby Dragon. Punem un P.E.K.K.A. Mai de capăt. Oh, no. Bun, haideți. Aoleu, ce facem? Așa. Nu ne dă niște săgeți, că tentăm ce să fac. Aia distrug tuba, nu. Punem și noi baterii. Punem Dragon. Dă acolo așa. Punem prințul. Așa, Baby Dragon. Mamă. Asta e distrugem celelalte. Haide, capul meu. Cine bate ăsta? Sau ăștia? Sau asta? Haide, repede, mai! Poate să nu ne distrugă tot în ultimele 10 secunde. Așa. Hai, prințule, hai, prințule! Da! Nu pot să cred! M-a luat lovitură și distrugeam turnul. Na, măcar am câștigat. Ne ducem și 2v2. Așa, 2v2. Bine. Mamă, ce are ăștia. Este să-i dă are. Bă, să
că un minut a durat meciul ăsta, că e ok. Nu? Na, dacă mai vreți episoade cu Clash Royale, dați like și vă abonați. Am mai avut jocul. Bine, eram în arena 8. Nu știu ce n-am avut din 8. Pentru că am nevoie la turnament. Că era un turnament așa cu la vreo 5 winuri, nu, 4, nu? Da. Primeai un giant de arena 10. Mamă, el doar bănuții ăia cu 2500. Na, uite și Ой, ce costă. Aoleu, aoleu, mamă! Pune ceva mai repede, repede, repede! Ce toată lumea pe care am luat acolo sus de degul de cat. Dacă nu mai am mulțumit! Thank you.